Piața. Vă mulțumesc tuturor că ați venit. Astăzi este o zi mai deosebită pentru magazinul din Timișoara de trenulețe, de modele de trenulețe. Astăzi avem printre noi pe domnul Colorescu, reprezentantul de la Amintiri Feroviare, care a venit împreună cu cutia lui de surprize și a adus și setul de vagoane Astra Transcarpatic pentru lansarea lor pe piață. Da. Bună dimineața tuturor! În primul rând vă mulțumesc că ne-am adunat într-un număr atât de mare. Mulțumesc mult lui Gabi pentru ospitalitatea lui și cu această ocazie, așa cum a menționat și Gabi, cutia cu surprize Amintiri Feroviare ajunge și în vestul țării, la Timișoara, și am adus câteva surprize care n-au mai fost prezentate până acum. Înainte de a le prezenta, două mențiuni aș dori să fac. În primul rând aș dori să menționez faptul că Amintiri Feroviare își continuă proiectul care l-a început cu ceva vreme, acela de a se extinde și a se dezvolta cât mai mult pe piața din România și cu această ocazie și în vestul țării, în contrabanda cu bomboane de la Bucuria. Obișnuitele bomboane de la Bucuria. Deci, vă rog să serviți un dulce. Ia, Răzvan, te rog. Dați mai departe din mână. Până la taxatoare în... Și... Al doilea lucru care vreau să-l menționez, care o să fie o surpriză pentru toată lumea și cu siguranță o surpriză inedită, toată lumea o să plece cu pasărea măiastră de aici. Dar asta la momentul potrivit. Te referi la locomotivă, pasărea mea, nu? Am spus pasărea mea. Diferite tipuri de Bun, deci să începem prezentarea. După o lungă așteptare, după ce inițial a fost livrată locomotiva 060A Astra Transcarpatic, de astăzi este disponibil și setul de 3 vagoane Astra Transcarpatic. Este un set format din un vagon de clasa a doua și 2 vagoane de dormit. O să rămâneți probabil un pic surprinși să observați că vagoanele sunt înmatriculate în Austria. Pentru cei care nu știu, din anumite surse, eu am aflat că este foarte probabil ca într-un viitor asemenea trenuri să le vedem circulând până la Viena. Și tocmai de asta, ci că ar fi fost gândită în mod special această înmatriculare. Garnitura este 90% completă, iar mai trebuie un vagon cușetă, dar un vagon cușetă, așa cum este cel în componența trenului Astra Transcarpatic, care circulă de la Arad până la București, nu avem încă matrița pentru el, pentru că sunt niște diferențe la geamurile de pe partea cu compartimente. Apoi continuăm cu locomotiva Transmontana de la Vesttrans Rail, care o să fie disponibilă la începutul anului viitor. Ca și noutate, pe partea de producție a produselor Amintiri Feroviare, această locomotivă o să fie produsă în România. Foarte bine. Mai departe avem locomotiva Pasărea Măiastră, iarăși un articol deosebit care este foarte așteptat. Din păcate, transportatorii ne-au făcut o mică surpriză pe sfârșit de an și în loc să ne livreze acum înainte de sărbători, s-au decalat puțin timpii și o să o primim pe începutul anului viitor. De asemenea și locomotiva Transmontana Cargo Transvagon
Delta Dunării, care este produs în exclusivitate pentru magazinul la trenulistul HTE, de aici din Timișoara, pentru domnul Gabi Vereș. Și de asemenea am venit și cu setul de 2 vagoane de dormit de la Tilic, seria 6041. Vagoanele astea de dormit sunt printre primele vagoane moderne de dormit care au fost livrate către CFR la sfârșitul anilor 60, începutul anilor 70. Ca și dată de revizie avem anul 72. Aceste vagoane sunt în schema de vopsire originală Görlitz de fabrică, cu verdele mai închis, dunga neagră pe partea de jos a șasiului, pe longeron, și acoperiș gri. Cu siguranță, după ce o să terminăm prezentarea, mi-ar place să vă cunosc pe fiecare în parte și să stăm la povești în limita timpului tuturor, să-mi spuneți părerile voastre, dorințele voastre și orice altceva. Și revin la punctul 2 din cele 2 mențiuni de la început și spuneam că nimeni nu o să plece fără pasărea măiastră de aici. Așa că domnul Țigan, aveți onoarea să luați o bomboană pasărea măiastră. A fost o coincidență uimitoare, uimitoare. Bineînțeles, de la aceeași marcă Bucuria. Doamne, vă rog frumos. Hai să dăm mai departe. Domnul Cădulț. De crește glicemie. Cum să nu? La unii tensiunea. Dar ar fi bine să nu mâncați, să o păstrați ca amintire. Și să punem și pasărea măiastră pe linie. Punem și pasărea măiastră pe linie. Da. Digitală cu sunet. Nu! N-are din ăla de decodor, știi mult. Nu e făcut de căsăretul. Acestea fiind spuse, nu vreau să vă răpesc foarte mult din timpul dumneavoastră prețios și liber. Vă invit la o discuție liberă, prietenească, într-o dimineață de sâmbătă, Răcoroasă. alături de... Las că nu e așa răcoroasă. Domnul, se putea și mai rău, se Da, putea și mai rău. nu e chiar așa răcoroasă, că 4 grade au fost. Și încă o dată vă mulțumesc tare mult că ați venit la acest eveniment. Mulțumim și noi de primire. Noi vă mulțumim pentru produsele mult aștept.